Vezi asta? Nu e doar o baterie umflată, e genul de problemă pe care n-ai voie să o ignori. Când bateria începe să se umfle, telefonul nu mai e doar defect, poate deveni periculos, îți poate împinge ecranul, poate afecta alte componente și, în cel mai rău caz, poate ceda exact când nu te aștepți. La Dr. Tel schimbăm rapid și în siguranță bateriile umflate, fără improvizații și fără riscuri inutile. Scoatem bateria cu grijă, verificăm telefonul și îl pregătim pentru o înlocuire corectă, ca tu să pleci cu o baterie nouă și fără stres. Asta înseamnă mai multă siguranță, o funcționalitate normală și liniștea că nu mai stai cu grija în buzunar. Nu aștepta să se agraveze, nu aștepta să-ți desfacă ecranul complet și mai ales nu aștepta un incident. Dacă telefonul tău are bateria umflată sau orice altă problemă, vino acum la Dr. Tel. Nu mai sta pe gânduri. O baterie umflată poate deveni periculoasă oricând. Dr. Tel. Reparații rapide, sigure și făcute cum trebuie.